Salut! Astăzi mi-a venit coletul de la 3 din Shenzhen. Să vedem dacă este original sau fake. Ok, o să dăm de jos. În cutie mi-a venit un pix, un încărcător, un adaptor pentru un Lego și o felicitare de Crăciun. Ia să vedem dacă am primit ceea ce trebuie. Ok. Produs este un Xiaomi 14. Vedem ce avem aici. Aici avem o husă. Și un manual de utilizare. Și pinul pentru scosină. Așa, ce avem acum? Telefonul. Așa arată telefonul. Okay. O să-l punem momentan aici. Și încărcătura, în cutie mai avem un încărcător de 90 de W. Și bănesc cablu USB. Okay. Și acum să vedem telefonul. Momentan îl lăsăm așa. Okay. Nu știu dacă are în baterie. Se pare că are. Ok, a pornit. Ok, ce avem pe aici? Trebuie să avem și Google Store. Nu ne interesează camera, că asta o să folosim de mai mult. Ia vedem ce știe. Okay. Deci are 4K60, Radu X 4K, 8K, știi și 8K. Stai, focalizăm. 8K. Aha, 8K știi doar pe senzorul principal, pe main. Unde s-a dezactivat. Dacă trecem pe 4K 60, avem și 1X. Focalizează asta. Dacă focalizează. Ok. Avem 3,2, 4K60. Ok. Deci avem ultra wide cu 4K60. Avem 1X, adică normal, tot cu 4K60. La fel și 2X și 3,2. Ok. Iar pe senzorul normal avem și 8K cu 24 de frame rate.
O să facem o probă și la 8K cu 24 de frame-uri. La foto, la fel. Da? Dacă activăm e activat HDR-ul, fel pentru wide, pentru 2. Avem modul video, văd. Da? Să încerc să... Aici pentru profesioniști. Foto, portrait, documents și vedem amor, mai mult highlight, 50 megapixel, panorama, slow motion, time-lapse, directory mode, super bun. Asta dacă facem poze la lună. Deci asta pe cameră foto. Ok, ia vedem ce mai avem pe aici. Mai vedem un setări. În prima oară când intrăm aici. Da? Încă nu avem pus conturi, chestii. Deci, pare legit. Bine, telefonul e de-abia My device. Xiaomi 14 cu 25 de mega. Ok, acum rămâne să facem poze și filmețe, să vedem cum o să funcționeze. Cam atât pentru început. Dacă vreți să comandați și voi de pe Trending Shenzhen, o să pun acolo link în descriere. O să fie un discount, nu știu fix cât, vreo 5 dolari, 5 euro, 10 euro, nu știu. O să vedeți când pun link-ul. Mulțumesc și o să revin cu clipuri și filmulețe să vedem cum a ieșit. La revedere!